să discutăm puțin și pe partea de rezidențial. Poate cineva care are un magazin și vrea să-l ilumineze. Perfect. Aici ce sfaturi ai putea da? Ce pot să îți spun ție, David? Tu știi multe, că tu ai făcut proiecte, tu folosești deja proiecte, tu folosești corpurile în proiectele tale și știi deja în general cu ce să mergi. Da. Asta este un lucru bun. E un caz, ești un caz fericit, cum să zice. Dar ce e important, înainte să intrăm în ce aș folosi într-o casă, într-un living, într-o baie, într-o bucătărie și așa mai departe, într-o curte, poate o să facem videouri pe tema asta separat pentru fiecare, pentru că în funcție de cum e aranjată, care e designul, care e mobila și așa mai departe, sunt diferite alegeri. Ce cred că e foarte important ca lumea să înțeleagă e temperatura de culoare și cum să știe ce bec să aleagă. Că azi, în afară de specialiști în calcule iluminotehnice și de persoane care chiar știu cu ce se mănâncă, sunt probleme foarte mari pentru că lumea merge în magazine, în DIY-uri în special. Putem să le spunem numele pentru că sunt mulți și chiar am văzut și am avut surpriza să văd că a crescut foarte mult facturatul DIY-urilor în ultima perioadă în privința corpurilor de iluminat. Și aici putem vorbi începând de la Dedeman până la Leroy, toți, adică clienții sunt acolo, te duci ei alte lucruri și îți dai seama că ai nevoie și de un bec, 2 becuri, 5 becuri, de o lustră și a crescut foarte mult și e foarte variată alegerea. Ai multe produse disponibile acolo. Care nu e un lucru rău, e foarte bine. E foarte bine pentru că lumea merge, are nevoie, poate să-și cumpere sâmbătă, duminică, nu trebuie să aștepte. Iarăși online-ul merge foarte bine. În România, știm bine, EMAG-ul este lider din punctul ăsta de vedere, dar și Cel și alții pe piață vând foarte mult. Și noi pe site-urile noastre vindem destul de mult online. Deci vedem că există o deschidere și înspre online în ultimii ani. Nu mai e un trend, ci a devenit o normalitate și asta e un lucru bun. Ce e important să știți în momentul în care alegeți corpurile de iluminat sau becul, e temperatura de culoare și să știți diferențele între ele. Pentru că în momentul în care mergeți la raft și trebuie să luați un bec, de exemplu, ziceți ok, becul ăsta e echivalent, că pe multe scrie echivalent la ce, chiar dacă acum echivalentul becului vechi. Da. Dar ce e mult mai important e temperatura de culoare. Eu de fiecare dată susțin asta personal în tot ce înseamnă proiecte rezidențiale, adică casă personală, merg pe lumină caldă. De ce? Lumina caldă este până în 3300 Kelvin. În general, producătorii sau majoritatea producătorilor produc 2700, 2800, 3000 Kelvin și sunt câțiva, nu foarte mulți, care ajung 3200, 3300 în funcție de modele. Dacă mergem sub, adică de la 2500 în jos, pentru că sunt, în special acum ați văzut cu stilul industrial, foarte mulți folosesc becurile cele mari, mai gălbuie, vintage. Acelea sunt ambra, adică nu mai sunt temperatură caldă, sunt foarte calde și atunci merg înspre gălbui. Mai spre lumânare. Mai spre lumânare, exact, pentru că lumânarea e sub 2000 Kelvin, deci înspre lumânare. Și atunci acolo sunt mulți producători care au 2200 Kelvin. Ca să-ți dau un caz concret, mi s-a întâmplat un proiect în Italia. Aveau sistem de dimare, aveau corpuri, peste tot au schimbat în sală, aveau panouri încastrate. Am schimbat panourile respective, am pus lumină caldă 2700 de Kelvin, dar în zona barului au folosit produse industriale care coborau și au folosit culori ambra, 2200 Kelvin. Și mi-am zis ok, vreau panouri 2200 Kelvin. Panouri nu se fac 2200 Kelvin pentru că e un produs care se face lumină caldă sau lumină neutră. Dar nu doar de la un producător. Majoritatea asta aleg sau lumină caldă, neutră și rece eventual. Dar nimeni nu merge înspre ambra pentru că ar fi o piață foarte limitată. În general nu se prea cere oricum. Nu se cere și atunci sunt puține alegeri. Ca să vă dați seama, n-am făcut un lucru chiar corect din punct de vedere, nu știu, structural, pentru că le-am zis, uitați-vă, nu găsesc în piață așa ceva, nu știu ce să vă dau, dar dacă vreți, eu pot să vă încerc, să vă fac niște teste cu o hârtie specială, să vă fac lumina ambra. Și au zis, ok, încercați. Am luat corpul, l-am dus acasă, am cumpărat hârtie specială, care era mai rezistentă la căldură și am luat vreo 7-8 tipuri de gălbui. De hârtie galbenă. Pentru că avantajul care l-am avut la corpurile respective, aveam spațiu între sticlă și partea interioară unde erau aplicate LED-urile în plexi, aveam spațiu. Și acolo în corp, în zona respectivă, puteam să le prind cu cleme. Și atunci, practic,
Ce am făcut? Am reprodus temperatura de culoare cu hârtia respectivă sub sticlă, dar înainte de corpul de iluminat și am reușit să găsesc un galben care era exact ca și galbenul de la bar, cu a 7-a sau a 8-a hârtie pe ea. Și tu mai faci niște mai fac produse custom. Ideea e că clientul super mulțumit, i-am făcut proiectul, au trecut multe luni de zile, că la început am zis hai să vedem să nu se încălzească, să fie vreo problemă cu corpul de iluminat, dar n-a fost nicio problemă, clientul e super mulțumit și i-am rezolvat problema. Dar ce vreau să vă zic? Se poate. Exact, se poate. Temperatura de culoare este importantă. Eu personal, cum am zis, merg pe lumină caldă. În rezidențiale, foarte rare cazurile unde m-am dus pe neutru, pentru că poate casa era foarte modernă sau culorile folosite în interiorul încăperii erau foarte închise și atunci am considerat că lumina neutră nu era atât de dăunătoare, să zic eu. De ce zic asta? Pentru că din punctul meu de vedere tot ce merge de la neutru în sus, înspre rece, adică 6000 Kelvin, care sunt luminile care vă deranjează la ochi, că voi spuneți, uite, corpul ăla de iluminat sau becul ăla e mai puternic decât ăla de lângă, pentru că în momentul în care vă uitați la el, retina simte efectiv îmi vine termenul în italian, în fastidio, simte o jenă, e jenat și practic apare frustrarea aia că nu reușești să te uiți la el, că e prea puternic. Dar asta e dată doar din cauza temperaturii de culoare al becului. Nu e dată neapărat din cauza puterii. Adică puteți să aveți un corp de iluminat care să nu fie foarte puternic, dar să fie lumină rece, 5500-6000 Kelvin, și în cazul ăla vă deranjează. La un moment dat, ca să vă dați seama, acum câțiva ani de zile, în interiorul clădirilor se folosea chiar și 6500 Kelvin, care era lumină rece. Mulți producători mergeau înspre albastru deja, adică în realitate nu era 6500, vorbim de începutul LED-urilor de acum 6 ani, 7 ani și atunci erau chiar albăstruie și erau chiar deranjante. Și toți s-au dat pe albăstruiul ăla și mergeai în orice casă și vedeai lumina aia, ziceai că... Exact. Lumina aceea e lumina puternică, în cazul ăla, sau senzația pe care ai e o senzație puternică. Adevărul e că ce trebuie să înțelegem, lumina rece există în natură, dar e diferit, pentru că în natură, afară, de exemplu dimineața, ca să vă dați seama ciclul și de ce merg pe lumină caldă eu în rezidențial, pentru că ciclul este în sensul următor. Dimineața, în momentul în care răsare soarele pe cer, avem o lumină caldă în momentul răsăritului. În momentul în care soarele este pe cer, automat avem foarte mulți Kelvin. Când zic foarte mulți, depășim 9000 Kelvin, peste 10000 Kelvin. Dar e o lumină naturală, de asta e lumină și nu e întuneric. Și atunci avem o lumină peste tot și nu e deranjantă. În momentul în care soarele este în jurul orei de prânz, suntem undeva la 5500 Kelvin. Aici depinde și unde suntem poziționați pe glob, depinde de multe aspecte, dar exact, suntem undeva între 5000 și 5500 Kelvin, lumina la ora prânzului. În după amiaza sau după masa spre seară, din nou scade temperatura de culoare. De asta acum foarte multe realități sau chiar și noi avem câteva modele de panouri 60x60 care îți reproduc lumina zilei. Asta ce înseamnă? În momentul în care dimineața ajungi la birou, ai o lumină rece, la ora prânzului devine neutru, iar în cursul după amiezii, înspre seară, devine lumină caldă. Adică reproduce exact lumina de afară. De ce vă zic lucrul acesta? Pentru că în birouri e ok să ai lumină neutră, că ești acolo în timpul zilei și e foarte normal. Dar lumina caldă, acasă, din punctul meu de vedere, e soluția ideală. De ce? Pentru că acasă, când ajungi și înainte ca să apună soarele, temperatura de culoare e sub 3000 Kelvin. Și în momentul apusului vorbim de 2000 și așa mai departe și după aia devine întuneric. Și de asta ochii noștri sunt obișnuiți cu lumina de afară. De asta e important la nivel rezidențial, la nivel de casă, dacă nu aveți, nu știu, lucruri extraordinar de închise, să mergeți pe lumină caldă. Un alt lucru, un alt aspect foarte important, în momentul în care alegi temperatura de culoare, este dată și de către modul de deschidere al corpului de iluminat. De exemplu, dacă am un track line, eu vă garantez că cu toată experiența pe care o am eu și pe care o au alți colegi din domeniu, dacă văd un track line aprins la o anumită înălțime și dacă e track line puternic, track line-ul fiind șina cu corpul de iluminat pe șină orientabil, în momentul în care am corpul de iluminat montat la o anumită înălțime și nu am nimic cu ce să îl compar, nu știu dacă este o lumină caldă sau dacă este o lumină neutră. Pentru că retina noastră nu vede diferența. În momentul în care am un corp de iluminat montat la o anumită înălțime, dar lângă am un corp de iluminat mai cald sau mai rece, automat văd diferența. Deci de asta mulți zic, ok, de ce vă spun lucrul ăsta?
un panou 60x60 care se folosește la birou, o lumină caldă, 3000 Kelvin, panoul respectiv îl veți vedea gălbui, dar nu foarte gălbui. Adică va fi mai mult, e natural sau galben, adică cald, nu prea îți dai seama. În momentul în care montezi un corp neutru, 4000 Kelvin lângă, automat cel de 3000 vi se va părea extrem de galben. Da. De ce? Pentru că suprafața de evaluare văzută de către ochi e foarte mare și atunci la două panouri de 60x60 observați imediat diferența. Dacă eu montez sus două corpuri puternice, direcționale, unde am un unghi de deschidere mic și unul e 3000, la alte 4000 Kelvin, o să văd diferența, dar nu va fi atât de evidentă ca și în cazul panourilor. Cu alte cuvinte, cu cât dispersia, cu cât deschiderea corpului e mai mare, e mai ușor să-ți dai seama de diferențele de culoare. Cu cât e mai direcțional, de ce? Pentru că un corp direcțional automat te orbește puțin. Pentru că e îndreptat într-o anumită direcție și atunci când te uiți la el, ai un pic efectul ăla ca și cu lumina rece despre care vorbeam la început, adică e deranjantă la nivel de retină. Cred că e foarte important când mergeți în magazin și cumpărați un anumit corp de iluminat, un bec sau orice altceva, când vă uitați pe cutie, să scrie. Dacă vreți pentru casă, spațiu rezidențial, vă uitați acolo și normal, eu cred că scrie pe cutie câte Kelvin. E un capa. Deci scrie un 2700 capa sau ca și 3000. Capa de la Carica, de la numele meu. Da. 300 capa, adică Kelvin. 3000, scuză-mă, 3000. Trebuie neapărat să vă uitați pe asta pentru că asta indică temperatura luminii. Dacă nu scrie, eu zic nici măcar să nu luați. Nu, în mod normal legea prevede acum. Eu am văzut anumite corpuri. Da, care scriu cald, rece, neutru. Cald, lumină neutră. Ok, lumină neutră, dar lumina neutră e de la 3000 până... De la 3300 până la 6000, 5000. Da, exact, până aproape de 5300 chiar. Acum depinde pentru că și acolo tabelele vin schimbate și fiecare, să zic așa, producător în funcție de ce s-a dus sau ce gamă de produs a produs eu, pentru foarte mulți ani având câteva distribuții și distribuind materiale, corpuri de iluminat în Elveția și Italia, de exemplu producătorul principal al nostru, fabrica cu care lucram, pe tot ce înseamnă office, rezidențial, pe office aveau și lumină caldă și rece, pentru că în perioada aia încă se folosea, cum ziceam, 6000, 6500, mai puțin, dar 6000 Kelvin se folosea. În general încercam să-i convingem pe oameni că 4000 e alegerea potrivită pentru ei, adică 4000 Kelvin, lumină neutră. Dar pe rezidențial mergeam cu 2700, 4200 Kelvin. Astea erau cele două extreme alese de ei. Și atunci, automat, de acolo puteai să te joci. Adică dacă era 2700 sau 3000 nu era o problemă. Mă refer, nu că nu era o problemă, nu puteai să pui în același proiect două temperaturi, că îți dai seama diferența de nuanță. Ca să vă dați seama cât de important e ca în momentul în care alegeți într-o încăpere aceeași temperatură de culoare, vă dau un exemplu concret. Acum vreo 6 ani am avut un proiect la Milano, am avut un call center mare, unde aveau corpuri de iluminat și era chiar începutul panourilor 60x60, adică existau deja pe piață, dar depinde foarte mult cu ce producător lucrai. Și ne-a venit marfă de la un producător, ne-am trezit că mă sună electricianul și îmi spune: avem o problemă. De ce? Mi-ați vândut lumină caldă, neutră și rece. Zic, nu e posibil. Zic, uitați-vă pe cutii, toate au același cod, da. Zic, cutiile sunt potrivite, sunt exacte, nu e posibil așa ceva. Nu, domnilor, uitați-vă că e o problemă. Și îmi trimite poze pe mail, că încă WhatsApp-ul, nu știu dacă era vremea aia, dar ne-a trimis pe mail și ne uităm, băi, e o problemă. Eram chiar la birou, eram cu colegi, zic, e o problemă, trebuie să merg să văd ce se întâmplă. În momentul în care ne-am dus, există sistem ca să calculezi, care îți calculează automat, ca un pistol de măsurătoare cu laser, dar îți calculează Kelvin. Ne-am dat seama, din cauza faptului că marfa respectivă care venise, producătorul a primit marfa cu o zi înainte din China, n-au avut timp să le testeze, pentru că, ca să știți adevărul, foarte mulți, chiar și brandurile importante produc în China, pentru că multe componente vin de acolo și acum cu ce se întâmplă în piață vor fi foarte probabil în următoarele luni scumpiri din punctul ăsta de vedere, pentru că noi chiar de asta, pe anumite branduri, în special industrial și așa mai departe, încercăm să producem în Europa. Cam tot ce se poate. Luăm doar efectiv LED-urile, dar în plantarea LED-urilor și așa mai departe o fac partenerii noștri din Europa, ieșim cu brand Made in Europe și atunci reușim să și garantăm o anumită calitate la produs. În cazul respectiv,
s-au montat undeva la 200 de corpuri. Problema care a fost, era lumină neutră, dar în momentul în care ne-am dus să calculăm câți Kelvin are fiecare corp, ne-am dus la extreme, să zic, că, repet, când sunt panouri 60 pe 60 le vezi imediat și practic aveam un range foarte mare al temperaturii de culoare. Cu alte cuvinte, de ce ziceai tu mai înainte, neutru sau rece, e important. Acolo toate erau neutre, doar că diferența era că un corp, cel mai jos, să zic, grad Kelvin, era la 3720 Kelvin și cel mai înalt grad Kelvin era undeva la 4400. Adică diferență de 700 și ceva Kelvin. Dar se simte. Când le pui mai ales amândouă una lângă alta... E diferența de temperatură, cineva se uită și zice, ăla e cald, ăla e rece, pentru că retina observă imediat, ochii noștri recunosc diferența. Și am avut probleme foarte serioase. Ce am făcut în cazul ăla? Le-am dat jos pe toate, ne-am dus la producător, am luat corpurile și le-am calculat fiecare. Ne-am dat seama că cele mai multe corpuri pe care le avea era într-un range de între 3900 și 3950 și atunci le-am folosit pe acelea. Și acolo erau încă diferențe, dar minime, și atunci am încercat să mergem, uite, cu alea de 3950 în partea aia, doar că având un open space au fost probleme serioase. Vedeți cât e de important să vă uitați. Deci chiar diferență de 100 de grade, imaginați-vă ce înseamnă. Păi când vine vorba, vreau lumină neutră. Pe lumina neutră ați văzut ce înseamnă. De aici până aici. La 3300 până la 5300, adică poți să pui lângă și ca să vă dați seama, tu poți să alegi cea mai mică neutră la 3500 de exemplu și la 4900 e o diferență unui cald, unui rece. Deci, în mod normal, ca să vă dați seama, noi chiar și 5000 deja și pe industrial încercăm să nu mai mergem pe 6000 în producție, ci să mergem cât mai mult posibil pe 5000 Kelvin, care pentru noi deja noi îl considerăm înspre rece, chiar dacă încă face parte din grila neutră, dar noi îl considerăm deja rece, deci încercăm să mergem cu 5000 sau maxim 5500 Kelvin. Lucrurile, repet, și din punctul ăsta de vedere sunt foarte importante pentru ce vă alegeți acasă. Un alt lucru care, dacă îmi permiți, David, e că foarte mulți arhitecți, foarte mulți designeri, în momentul în care fac proiectul, ei știu, pentru că din multe, nu știu, cărți de specialitate și așa mai departe, au studiat și au învățat că în băi și în bucătărie poți să folosești lumină mai albă, mai rece, că acolo e bine pentru că trebuie să te vezi, ai nevoie de mai multă lumină, în special la baie și așa mai departe. Ok, vă dau dreptate că nu e o problemă dacă folosești lumină neutră din punct de vedere al corpului, pentru că poate ai nevoie, ai exigență de mai multă lumină în zona respectivă. Dar în momentul în care, imaginați-vă doar că sunteți într-un living și aveți bucătăria, nu știu, open space sau bucătăria nu este open space, dar se vede dintr-o ușă în alta, vă garantez că acolo puneți lumină neutră și aici puneți lumină caldă, o să vedeți diferențe extraordinare. Primul lucru care o să-l observe lumea când vine la voi în casă, o să vă zică, băi, dar voi ați ales corpuri de iluminat și de un tip și de un altul. Nu mai rămas bani ce ai luat. Exact, și cald și rece. De ce? Pentru că automat ce se va observa e temperatura de culoare între corpurile de iluminat sau între benzile de iluminat și așa mai departe. Deci de asta, din punctul meu de vedere, e important să mergeți pe aceeași temperatură de culoare în toată casa. Eu așa fac în proiecte. Eu merg între 3000 și 3500. Nu, Între. Deci eu pe varianta asta merg, clienții au fost foarte mulțumiți și chiar și pe partea de retail, magazine și spații comerciale, m-am dus până în 4200. Deci până în 4200, când e vorba de un showroom, de exemplu la un showroom din Brașov, Arteo, acolo, dacă nu mă înșel, cât am folosit? 4200. 4200 am pus și sunt corpuri de mobilier expuse și asta am vrut să creez o imagine foarte clară, că lumina puțin mai albă parcă face și imaginea mai clară. Da. Și atunci lumina neutră, lumina neutră e lumina zilei, cum s-ar zice. Și de asta zice, lumina zilei cea mai apropiată e range-ul de neutru. Dar asta au fost excepții. Deci, practic, cel mai mult între 3000-3500. Nu, dar depinde. Uitați-vă, sunt magazine, adică catenele de magazin din străinătate de un anumit nivel, ele studiază lucrurile astea. Desigur. Și dacă o să mergeți afară, sau chiar și în țară, în anumite magazine, o să observați că mergeți cumpărați carne și carnea, în momentul în care alegeți bucata de carne, este o carne roșie, mai ales când e vorba de carne de vită. Te uiți la carne și zici, mamă, cât de frumos e. Aici intrăm în partea cromatică, pentru că și acolo sunt diferite tipuri. Dacă criul este
inferior sau superior la 91, acum deja se merge pe 98, în special în ce înseamnă muzee, galerii de artă și așa mai departe, trebuie să ai o claritate a luminii incredibilă. Și atunci mergeți acolo și luați carnea, deci, wow, ce frumoasă e roșie. Ajungeți acasă, o scoateți, o puneți pe masa de bucătărie, mai ales dacă aveți lumina, zici, mă, da, e altă carne. Ăștia mi-au dat altceva la magazin. Deci, credeți-mă că asta se întâmplă, la fel, pâinea. Pentru că în momentul în care te duci într-o brutărie care a studiat, carnea, adică pâinea pe care o veți vedea va fi foarte galbenă. Pentru că culoarea efectivă a pâinii trebuie să fie galbenă și atunci te duci a pus în 3000 Kelvin și 3000, chiar și mai joasă, chiar spre ambra și ce frumoasă e pâinea. Mergeți acasă și băi, ai altă pâine. Și lucrul ăsta, credeți-mă, se întâmplă. Eu am refuzat, cred că la viața mea, nu foarte multe proiecte, dar am refuzat câteva proiecte pentru că a venit beneficiarul și mi-a zis, noi facem brutărie, era un spațiu destul de mare și vrea lumină rece. Și am zis că nu vreau personal ca numele meu să fie legat de un proiect care nu e ce trebuie. Și el n-a înțeles și am zis, uite, dacă vrei te pun în contact cu firme care vând materiale electrice, te duci, îi contactezi, o faci. Și nu înțelegea. Și am zis, uite-te, în momentul în care tu mă contactezi să-ți fac un calcul meu tehnic, eu vin și cu know-how pe care l-am și vin cu ce zic cărțile de specialitate. În momentul în care vrei să facem o lucrare pentru binele amândorora, adică pentru clienții care vin la tine, sunt fericiți să-ți cumpere produsul și tu ești mulțumit pentru că ai facturat mai mult din cauza relampingului, e foarte bine. Dacă vrei să faci după capul tău, fă după capul tău, dar nu vreau să apară numele meu că am făcut eu proiectul respectiv. Și au mai fost vreo 2-3 cazuri. Ca să-ți dai seama, lumea iarăși nu înțelege un aspect foarte important. Tu l-ai înțeles și știu asta, pentru că știu proiectele tale. Primul lucru, în momentul în care vreți să dați un aspect nou, nu știu, magazinului vostru, am avut un caz concret, nu știu, bazarul sau piața frații Bacris, cred că se numește, din Craiova, de exemplu, au cumpărat de la noi câteva sute de corpuri, chiar mai mult de 1000 de corpuri de-a lungul ultimilor 2 ani, pentru că ei au un specie de piață unde sunt mai multe magazine înăuntru cu produse de diferite tipuri și acolo ei vreau să dea o nouă imagine spațiului, pentru că era totul foarte închis, nu aveau suficientă lumină. În momentul în care le-am zis, ok, vreți să faceți ceva ca să schimbați imaginea, schimbați pe un rând doar lighting-ul, să vedeți ce înseamnă doar faptul că faceți un relamping și aveți o lumină adecvată și lumea vede. Automat, și credeți-mă, ei acolo s-au dus pe produse low, adică nu au folosit produse scumpe, s-au dus pe o gamă economică pentru că aveau și câteva mii de corpuri și au zis, bă, nu știm ce se întâmplă, hai să testăm. Le-am dat niște corpuri, ne bucurăm pentru că primele erau montate de acum 2 ani și ceva 3 ani, erau produse cu 2 ani garanție, n-au avut probleme și atunci au continuat să cumpere același produs și foarte bine. Deci de asta e, nu de fiecare dată faptul că ai 5 ani garanție sau 2 ani înseamnă că trebuie să se ardă după 2 ani. Asta depinde de tipul de produs, de producător și așa mai departe. Și și-au dat seama că pe rândul respectiv intrau mai multe persoane. Pentru că lumea, faptul că era lumină mai multă în cadrul rândului respectiv, atrăgea atenția. Și automat și-au dat seama și au făcut încet relamping-ul clădirii sau în pieței respective. Deci în momentul în care vă gândiți să faceți o restructurare de orice gen, o renovare, să vă gândiți prima dată la partea de iluminat, că mulți o lasă ca fiind ultimul aspect, dar deja faptul într-o casă, dacă schimbi iluminatul, se schimbă total și mă bucur foarte mult că am și prieteni, nu doar clienți care ne contactează să le facem calcule, ne mai contactează prieteni, ne cer sfaturi și am prieteni care îmi spun, uite Robert, am schimbat corpurile de iluminat, mi se pare că sunt într-o altă casă. Exact, asta se întâmplă. Pentru că, din păcate, și asta o să o vedeți și David știe mai bine, pentru că pe partea de design se ocupă și el, toți constructorii, și asta știi foarte bine că am discutat problema asta, toți constructorii în momentul în care fac partea electrică într-o casă, nu prevăd locurile, adică îți aduc un punct de iluminat în mijlocul camerei, tu ajungi să cumperi apartamentul și te trezești cu probleme incredibil de mari, pentru că nu poți să faci un iluminat potrivit. Adică s-au terminat vremurile în care ai rezolvat iluminatul cu o lustră pe mijlocul casei. Eu am în centru și știu cum e, da. Exact. S-a terminat, nu mai e mai ales la apartamente. Exact. Toate apartamentele. Toate apartamentele sunt cu punctul de iluminat pe mijloc. Și asta e o problemă incredibilă, pentru că în momentul în care vine clientul și zice, da, dar eu m-am gândit să-mi pun o bandă LED, m-am gândit să-mi fac, nu știu, 4-5 puncte, să-mi pun spoturi, automat trebuie recablat.
Deci foarte important în momentul în care mergeți să cumpărați un apartament de la un constructor, mai degrabă vorbiți cu el și spuneți: uitați-vă, noi vrem să avem iluminatul făcut într-un anumit fel, mai bine ne cablați, să ne puneți mai mult cablu și vine un electrician în perioada lucrărilor decât să spargă după aia. Deci sunt niște aspecte foarte importante. Foarte des se întâmplă. Am proiecte unde după i-a dat la cheie apartamentul, după care am intrat eu cu proiectul, a chemat din nou o echipă, a decopertat, a dat jos tavanul, tot rigipsul aruncat, bani aruncați, recablat, repoziționat corpuri de iluminat, după care a stupat din nou. Sunt costuri și nu are rost. Mai bine te gândești dinainte și iei totul din timp. Da. Și nu arunci bani. De asta v-am zis, e important, în special în momentul în care vă gândiți să faceți partea asta de renovare, vă gândiți să dați un aspect nou casei voastre, apartamentului vostru, gândiți-vă bine la iluminat, pentru că puteți să folosiți mobilă de o calitate incredibilă, mobilier superb, care poate să coste mii de euro, să folosiți grinzi incredibile și așa mai departe, dar dacă ați greșit cu alegerea corpurilor de iluminat și cu iluminatul localului sau livingului sau ce-o fi, credeți-mă că e un dezastru. E un dezastru, dar nu vă spun eu care cu asta mă ocup. Ți-o spune cineva care vine să uită, da, e frumos, dar parcă nu. Exact. Oricine, poți să duci într-un magazin, mergeți în orice magazin de haine, de îmbrăcăminte și numărați, vă rog, corpurile de iluminat din tavan. Și vedeți dacă sunt cel puțin 50, 80 sau 100. Da, în magazinele, da, de o anumită dimensiune. Nu degeaba. De ce n-au pus o lumină în centru acolo, să arunce lumină peste tot? Da, în general, da, la magazin am făcut câteva magazine și în Milano. De obicei și știm că Milano e capitala modei. În general aveam cerințe medii de 700, 800, 900 de lux, dar pe manechin vroiau de multe ori chiar și 1600, 1700, în special erau corpuri care vroiau să se vadă sau să fie în atenție, să sară în atragă atenția. Exact, și atunci e foarte important iluminatul. Și în momentul în care ai făcut toate lucrările și totul e frumos și ai greșit iluminatul, e greu după aia să o iei de la zero, pentru că poate trebuie să spargi, trebuie să recablezi, să faci și e mult mai costisitor. Partea care îmi place din munca asta sau din jobul ăsta sau din profesia asta, cum vă place, ca să fie pe înțelesul tuturor, e exact faptul că nu am același lucru de făcut în fiecare zi. Și în fiecare zi e ceva nou. Și de asta cred că mă și trezesc dimineața cu entuziasm și seara poate mă mai uit la ce se mai întâmplă în lumea asta și cine ce-a mai proiectat și cine ce-a mai făcut și stau până seara târziu pentru că îmi place. Și atunci cred că în momentul în care îți place ceva, o faci cu pasiune. Și de asta cred că am și început să facem ce facem, pentru că am căutat să vorbim nu doar despre jobul nostru, ci și despre pasiunile noastre. Și ca să înveți multe lucruri, cum am mai spus-o într-un video precedent, nu e de ajuns doar să citești cărți, ci trebuie să faci și practic anumite lucruri. Desigur, și atunci, clar. pentru mine cea mai mare bucurie e în momentul în care cineva mă contactează și îmi zice: știu că ați făcut proiectul ăsta acolo, am văzut rezultatul, puteți să ne ajutați sau puteți să o faceți. Și mă bucur tot mai mult că în ultima perioadă tot mai mulți designeri, arhitecți au înțeles necesitatea de a avea pe cineva care să se ocupe de aspectul iluminatului în detaliu și nu doar, ok, ți-am găsit produsul la un preț mai mic decât dincolo, pentru că mulți confundă. Adică foarte mulți se cred experți în iluminat doar din pricina faptului că se ocupă de comerț cu corpuri de iluminat. No. Cu siguranță comerțul corpurilor de iluminat e o piață importantă și noi, ca și firmă, o facem și e absolut normal să o facem, dar nu vorbim despre asta. Adică în momentul în care e vorba despre un proiect, e vorba despre ce tip de produs folosim, după care, în momentul în care am ales produsul sau genul de produs, putem să verificăm disponibilități, stocuri, plăți și așa mai departe, dar astea devin secundare. Ce cred că e important să știți, am discutat cam mult în vlogul ăsta și din punctul meu de vedere, ca să nu fie foarte lung, pentru că nu vrem să obosim pe nimeni, dar e foarte complex, e complexă aria de discuție. E mult de discutat și multe informații. Eu cred importante. Că vom încerca să împărțim pe partea de industrial, dacă reușim, și office-ul separat și să fie partea home separat. Deci foarte probabil veți avea două videouri. Dacă nu facem două episoade. Exact, foarte probabil vor fi două episoade sau dacă nu facem două episoade în care se discută de partea de lighting și vedem cum va fi. Ce cred eu că ar fi interesant e dacă aveți întrebări în privința asta, în privința
cum ar trebui să iluminați orice spațiu aveți nevoie să iluminați sau cum ar trebui să organizați designul în spațiile pe care le aveți, puteți să ne contactați fără niciun fel de problemă. Exact, un comentariu, orice. Suntem disponibili, după care normal, dacă e nevoie să facem proiectele, adică nu e vorba doar de un sfat, ci e vorba de muncă în spate, adică dacă îmi scrieți, ok, am o bucătărie de așa lungime, ce fel de bandele ar trebui să folosesc. N-am vorbit despre tema asta azi, pentru că intrăm iarăși și acolo se discută foarte mult despre benzi, despre profile și așa mai departe, dar cred că ideal ar fi ca să dăm informații utile pe viitor, pentru că asta ne interesează. Azi v-am spus ce e important să vă uitați la rafturi când mergeți să cumpărați corpurile de iluminat. Ar fi important și e important ca pe viitor să reușim să vorbim separat despre living, separat despre baie, separat despre bucătărie, separat despre scări și așa mai departe, în așa fel încât în momentul în care cineva se uită să găsească informațiile utile din câmpul ăla. Și în cazul ăla când vom vorbi despre bucătărie, de exemplu, cu siguranță nu vom vorbi doar despre spoturi și iluminatul general sau central al bucătăriei, ci vom vorbi și despre cum să iluminezi mobilierul din bucătărie, pentru că tot mai mult se folosesc benzi LED. Noi, având diferite modele de benzi LED și fiind una dintre firmele din piață care vinde foarte, foarte multe profile, pentru că, cum v-am zis, noi facem și distribuție, sau firma pe care o reprezint în România face și distribuție, avem extrem de multe soluții pe partea de profile, sursele și așa mai departe. Și acolo, din nou, discuția e bine să facem un video și vom vorbi doar despre tema asta. Și, repet, dacă oricum aveți întrebări legate de iluminat, chiar dacă noi nu am atins subiectele azi, cu mare plăcere puteți să ne scrieți, noi vă răspundem și e plăcerea noastră să putem să vă dăm informații. Cu siguranță, cum azi am discutat mai mult despre iluminat, pe viitor vom discuta probabil mai mult despre anumite aspecte legate de design și cum să dai impresia că un spațiu e mai mare, cum să mărești un spațiu. Chiar și cum să-ți alegi planta. Exact, chiar și cum să-ți alegi planta. Normal? De ce cu frunze mai mari sau mai mici, de ce cu floare și fără floare. Exact. Acolo vom merge în domeniul ăsta mai tropical plăcut de David și veți putea urmări ceva interesant. Ne bucurăm că v-ați înscris, ne bucurăm că ne urmăriți și sperăm că fiecare video să vă aducă câteva informații utile de care să vă bucurați. Salutare! Seară bună! Ne vedem data viitoare!